Salutare, dragi fani ai sportului! Suntem la stadionul din Hâncești într-o emisie directă. În câteva clipe se va începe meciul dintre Petrocub Hâncești și Saxan Ceadărlunga. La moment, echipa din Hâncești este clasată pe locul 8, iar cei de la Ceadărlunga pe locul 10. Ieri s-a început etapa numărul 17 a diviziei naționale și doresc să vă reamintesc scorurile de ieri. La Chișinău s-a jucat egalitate între Zimbru și Academia. Cei de la Șerif Tiraspol au reușit să scoată o victorie pe final de meci, scor final 1-0. Cu același scor au câștigat și Dacia Chișinău contra celor de la Speranța Nisporeni. Rămâneți cu noi pentru că Ion Jalbă va comenta acest meci. Eu am fost Tudor Arnăut și voi interveni la pauză cu un interviu Leonid Păscari, vicepreședintele clubului Petrocub Hâncești.